puternice echipe, un joc fenomenal, un joc elaborat. În ultima partidă de campionat au făcut egal cu Arsenal, un 0-0 dezamăgitor. Au fost foarte sărac meciul, destul de urât, dar încă o dată s-a văzut că atunci când un antrenor vine și își face temele și vrea să-l blocheze întâi pe Guardiola, atunci reușești, pentru că dacă cu Guardiola îți propui să joci ofensiv și după aia să te aperi, ai de pierdut, iar jucătorii lui Arsenal s-au apărat în meciul cu Manchester City. Astăzi City o întâlnește pe Aston Villa, o echipă de pe locul 4, o echipă foarte bună, o echipă care a impresionat și ea, dar în ultimele 10 partide au fost mai slăbuți, au avut 3 înfrângeri, toate acasă, cu Tottenham, cu Manchester City, cu Aston Villa mai pierdut, cu Newcastle și cu Man United. Meciuri pierdute acasă, ceea ce ei nu prea pierdeau deloc acasă. Au pierdut primele 3 meciuri pe teren propriu în acest an, în 2024. Villa s-a îndepărtat un pic, nu mai are cum să se mai implice la titlu. Manchester City ar trebui să câștige astăzi dacă pentru a mai avea șanse. Manchester City, eu zic că va bate, are cotă 1.25, dar am jucat un bet builder 1 Manchester City și Haaland marchează, este o cotă de 1.60 acest bet builder. Bun, apoi meciul 2, tot din Anglia, am jucat la Arsenal cu Luton Town. Arsenal este pe locul 2, a avut meciul ăsta fantastic în care nu a pierdut cu Manchester City, se păstrează în continuare în fața celor de la City, dar Liverpool s-a distanțat acum la 2 puncte. Arsenal trebuie să joace la victorie, evident că e favorită clară, cu Luton care e pe loc retrogradabil, cu averaj minus 20, 43 date, 4 și 62 primite. Totuși, 43 de goluri date arată că Luton a jucat ceva, a marcat peste un gol, 1.4 goluri în medie. Arsenal are 70 goluri marcate, este o echipă fenomenală, o să joc aici Arsenal 1 pauză, pentru că cota la victorie este 1.12, o să joc 1 pauză la cota de 1.40. Deci prima repriză s-o câștige Arsenal, iar apoi meciul 3 am zis să joc din România, acest meci din România, unde avem cupă Ucluj cu Hermannstadt. Cele două s-au întâlnit în ultimele cele două meciuri de campionat regulat, atunci a câștigat odată Ucluj și odată a fost un 2-2. Au fost în aceste două meciuri n-au fost decât 5 cornere, respectiv 6. Deci foarte puține cornere, eu nu văd aici un meci cu cornere, meci de cupă. Ucluj e ceva mai bună, în ultimele 4-5 partide Ucluj, atenție, nu a primit gol. Are victorii cu 1-0, 2-0, 3-0 și două rezultate de 0-0.